Mie amigos, neața bună, știu că v-a fost dor de mine. Am vorbit data trecută că cel mai greu e să lucri la mașina ta, că nu te plătește nimeni. Și toată lumea a scris că mașinile de la mecanic sunt cele mai catastrofe. Hai să spargem mitul ăsta să vedeți că nu e așa. No, la T5-ul meu cu motor BNZ. Problem, chiulosa, după cum a scris foarte mulți, locurile de la injectoare. Aici nu știu dacă se va vedea, îs mâncate să văd locurile de la garnituri. Deci asta, în România am înțeles că bucșează lumea, am ales să nu îi dăm o chiulosă nouță. Ne-a ruinat, ne-a ursufăni abonament și nou la Techirghiol. Avem aici garnitură de chiulos L-ring, șuruburi. Mai avem așa, ax cu came, Kolbenschmidt, nouț, 5 injectoare noi, tacheți hidraulici de la Tanti Ina, nouți, garnituri complete, L-ring, o pompă de apă Pirburg, nagel noie, turbo nouț. Și așa mai departe, singurul lucru, lanțul de distribuție lăsăm tot ăla pentru tovarășii care cunosc cazul, lanț de distribuție nu-i punem. Și asta-i treaba. BNZ-ul meu la 300.000 de kilometri, funcțional, am băgat aici, nu a fost defect, am vrut să schimbăm turbo, pompă de apă, eventual injectoare. Și am găsit cazul ăsta, Zylinderkopf noie. Și aia e, anul ăsta mergem la Techirghiol, că asta este.